același 11 pe care Real Madrid l-a aliniat la München în Liga Campionilor contra lui Bayern. Fabregas și Piqué sunt pe lista rezervelor la Barcelona. Victor Valdés este în poartă. Benzile în apărare sunt asigurate de brazilienii Dani Alves și de Adriano. Javier Mascherano și Puyol sunt fundașii centrali. Xavi, Busquets și Thiago Alcantara se află la mijloc. În atac un trio format din Teo, Lionel Messi și Andres Iniesta. Recuperează pentru moment cei de la Barcelona cu Entrao, însă îi pasează lui Sergio Ramos, iar acum minge ajunge la francezul Benzema. Să ne aducem aminte cum a început ultimul El Clasico dintre cele două echipe din returul sferturilor cupei. Atunci Realul a avut o mare ocazie în chiar primul minut. Intervenție foarte utilă și foarte calmă din partea lui Carles Puyol. Era oricum poziție de offside în care se aflau jucătorii lui Real Madrid. Acum Busquets, primul atac al Barcelonei, pleacă evident de la mijlocașul închizător, cel pe care Pep Guardiola îl consideră indispensabil în alcătuirea primului 11. De Thiago Alcantara, care scoate și greșește a doua pasă greșită de Thiago Alcantara, faultat, însă se dă faul la această intervenție a lui Angel Di Maria. Barcelona cu 3 pe fund, 3 jucători în linia de fund, Puyol în dreapta, Mascherano în centru și Adriano în stânga. Este o formulă pe care am mai văzut-o, o formulă sigur ușor riscantă, dar rămâne de văzut dacă Guardiola a ales și de această dată cartea câștigătoare în meciul tur de pe Santiago Bernabéu. Poate vă amintiți, Barcelona a schimbat sistemul foarte repede după 10 minute de joc la 1-0 pentru Real Madrid și rezultatele s-au văzut. Busquets, faultat din spate de Mesut Özil. S-a vorbit mult despre titularizarea lui Mesut Özil. Se spune că avea mai multe posibilități Mourinho. Putea să-l folosească pe poziția respectivă și pe Kaká. Până la urmă l-a ales pe jucătorul german de origine turcă. Primește Xavi o pasă pentru Dani Alves, care are care să sară la această fază pe Fabio Coentrao. Dani Alves îi trimite lui Xavi. Balonul ajunge la Busquets și acum este spaniolul de origine braziliană Thiago Alcantara. S-a spus despre el că este urmașul lui Xavi, însă în câteva meciuri din acest sezon a dezamăgit Busquets. Busquets, o pasă pentru Andres Iniesta, centrează Iniesta pentru Dani Alves, lasă bine mingea să treacă Fabio Coentrao. Coentrao titularizat în dauna lui Marcelo. Marcelo nu prea pare jucătorul pe care Mourinho să se bazeze în astfel de partide importante și departe de stadionul Santiago Bernabéu. Din punct de vedere ofensiv, Marcelo este un foarte bun jucător. Carențele sale pe faza defensivă sunt însă vizibile. Nici Coentrao însă n-a avut prestații grozave în acest sezon. Un jucător adus pe foarte mulți bani. Acum pasa lui Mesut Özil, s-a vrut către Angel Di Maria. Îl vedem pe Terio, una dintre surprizele lui Guardiola, titularizarea acestui jucător foarte tânăr și, să zicem, încă neexperimentat pentru un meci cu o asemenea încărcătură. Teo a debutat chiar în acest sezon în primera diviziune într-o partidă cu Villarreal din deplasare în care Barça a remizat, a făcut un 0-0. Greșește pasa Xabi Alonso, recuperează acum Xavi pentru Busquets, vine bine din spate Mesut Özil, Cristiano Ronaldo. Ronaldo a marcat în ultimele două partide jucate contra Barcelonei și a fost intervenția lui Puyol. Ronaldo, spuneam că a marcat în ultimele două meciuri jucate contra Barcelonei pe acest stadion. Vă aduceți aminte ce s-a întâmplat în returul sferturilor cupei în ianuarie? Atunci Barça avea 2-0 la pauză, Realul a egalat în repriza secundă. Să vedem acest corner, primul al meciului, aparține lui Real Madrid. Real Madrid, o echipă redutabilă la fazele fixe, deplasați 4 jucători în careu, acolo lovitura de cap care se duce cu intervenția lui Victor Valdés pe deasupra porții. Prima ocazie aparține lui Cristiano Ronaldo. Spuneam, am anticipat, Real Madrid, o echipă redutabilă la fazele fixe, sunt jucători cu detentă foarte bună, impresionantă detența lui Cristiano Ronaldo la această fază. Nu se grăbește Mesut Özil, pentru Real Madrid egalul este foarte bun, ar face ca diferența de 4 puncte să se mențină și să se mai scurgă o etapă, să se mai ducă o bornă dificilă în drumul spre titlu. Pepe poate fi un mare pericol pentru Barcelona în această fază. Pepe este la colțul scurt, spre să duce mingea. Pe lângă poartă a trimis portughezul, brazilianul care evoluează pentru Naționala Portugaliei, unul dintre cei mai
puțin simpatizați jucătorii Realului. Este inamicul public numărul 1 cu siguranță. Aici pe Camp Nou, cred că mai mult chiar decât Cristiano Ronaldo, în gesturile sale, duritățile sale și gestul său urât din meciul tur când l-a călcat pe Messi, au stârnit antipatia tuturor. Ramos, Busquets câștigă în fața lui Mesut Özil. Nu ține balonul în teren Xavi, cel care devine astăzi jucătorul Barcelonei cu cele mai multe meciuri jucate contra Realului. Are 34 de confruntări, lider însă per total este fostul jucător al Realului Manolo Sanchis, care are 43 de meciuri contra Barcelonei. Au scurt 5 minute din această partidă cu destule greșeli, iată una din ele, destule greșeli neprovocate și de o parte și de cealaltă. Cred că Messi n-a atins niciodată mingea în aceste 5 minute. S-a jucat foarte mult la centrul terenului, iată încă o intercepție, încă o minge interceptată acolo de jucătorii Barcelonei. Pasă în spate către Victor Valdés, pressingul continuă din partea lui Cristiano Ronaldo și lucrul acesta îl obligă pe Victor Valdés să degajeze. Nu este procedeul său favorit. Acum pressingul celor de la Barcelona, Dani Alves este însă și respinge regulamentar Iker Casillas. Pressingul sus, pressingul avansat al Barcelonei a făcut ca Real Madrid să piardă mingea. Notăm, să zicem, prima ocazie a celor de la Barcelona la poarta lui Casillas. Iată pe Sergio Ramos încet în mișcări, însă extrem de sigur pe el Iker Casillas, unul dintre cei mai buni portați din lume, dacă nu cumva cel mai bun. De aceea este San Iker, așa cum îi spun fanii Realului, Sfântul Iker pentru formația madrilenă. O pasă pentru Ronaldo, Ronaldo depășește pe Thiago Alcantara, o pasă foarte bună pentru Di Maria, însă a sesizat foarte bine momentul Adriano, care pare să se descurce bine în acest rol de fundaș central stânga. Este desigur doar debutul meciului, multe se pot întâmpla până la final. Busquets îi trimite lui Iniesta, așteaptă o pasă Theo, nici el nu cred că a atins mingea până în acest moment. Iniesta pentru Lionel Messi, Messi pentru bunul său prieten Dani Alves. Dani Alves cu acțiune, din nou Messi, șansa, caută culoarul de șut Messi, scoate această minge, a încercat să o scoată către Telio. Iniesta a fost cel care s-a opus, lovitură care a intervenit, nu cred că era pasă pentru Iniesta totuși, acum lovitură liberă pentru Real Madrid. Un Diano Malienko, spuneam și în intervenția noastră de pe gazon, e văzut destul de rău la Barcelona, e un arbitru care permite de multe ori jocul bărbătesc al echipelor, iar lucrul ăsta pe cei de la Real Madrid îi avantajează. Busquets a alunecat în momentul pasei, jocul este lăsat să combine de un Diano Malienko. Am văzut o intervenție foarte bună a lui Mascherano. Busquets este repunere de la margine pentru Barcelona. Se spune că Mourinho a pregătit acest meci în cel mai mic detaliu, că la ultimul antrenament de la Valdebebas, cei de la Real Madrid, îngrijitorii terenurilor, au udat gazonul pe care s-a pregătit Realul pentru a simula condițiile de pe Camp Nou. Dani Alves este surprins acum în poziție de offside. Era în offside Dani Alves și el știa lucrul ăsta, la un moment dat a avut tendința de a se opri, dar iată poziția lui Dani Alves evident în afara jocului. Se poate vorbi însă despre un fault aici asupra lui Thiago Alcantara, care ar fi putut continua de unul singur această fază. Deocamdată nicio reacție din partea lui José Mourinho, nici n-ar avea de ce. 8 minute din această partidă fără niciun fel de probleme, cu multe greșeli însă și de o parte și de cealaltă. Iată încă una, este multă tensiune în jocul celor două echipe, e multă anxietate și la Barcelona și la Real. Mourinho a ieșit la marginea terenului pentru a da indicații. Ședința tactică pentru această partidă a Realului a durat 30 de minute și în ea Mourinho l-a prezentat jucătorilor secvențe cu Barcelona doar din El Clasico, din ultimele El Clasico, nici măcar o secvență din ultima confruntare a Barței, cea cu formația londoneză Chelsea din Champions League. A fost intrarea lui Sergio Ramos, sancționată de un Diano Malienko, dar care a inflamat puțin spiritele pe Camp Nou. Au fost multe clasice jucate în această perioadă, o inflație de dueluri între Barcelona și Real Madrid, dar putea repeta în finala Ligii Campionilor, însă și una și cealaltă au meciuri foarte grele la mijlocul acestei săptămâni. Chelsea și Bayern München au învins în prima manșă, iar calificarea depinde de ceea ce se va întâmpla aici pe Camp Nou marți și pe Santiago Bernabéu miercuri.
Mascherano pentru Messi, deposedat de Sergio Ramos cât se poate de corect. Puyol greșește, însă nici lui Ronaldo nu a ieșit preluarea. Busquets, o pasă pentru Messi, sprintează Messi, iese în întâmpinarea sa Ramos și acum Cristiano Ronaldo, inamicul public numărul 1 din punct de vedere fotbalistic pentru cei de la Barça. O pasă pentru Benzema, am văzut însă o intervenție foarte bună a lui Thiago Alcantara. Și acum Iniesta, spațiu mai mare de manevră pentru Andres Iniesta, care greșește și el. Este o poziție corectă în care se află Karim Benzema. Benzema își face culoar de șut și trage fără mari probleme pentru Victor Valdés. Benzema face un sezon foarte, foarte bun. Poziție corectă în care se află Benzema. Am revăzut această fază și ne-am lămurit. E clar opțiunea numărul 1 a lui Mourinho când vine vorba de alegerea unui atacant central, însă Benzema a jucat și într-o formulă în care Higuaín s-a regăsit ca titular, Benzema folosit ca aripă dreapta. Se spune că Higuaín este foarte aproape de un transfer la PSG, caz în care Real Madrid îl va aduce pe Samuel Eto'o, fostul atacant al Barçei, dar și al Realului, în urmă cu mai mulți ani. Se spune că l-ar dori foarte mult José Mourinho. Viitorul lui Mourinho la Real Madrid rămâne la fel de incert ca și al lui Guardiola. Acum Messi primind de la Xavi, Messi scoate această minge pentru Iniesta, un pic în spate. Pasa dată de Messi, Iniesta plecase, apucase deja să plece spre poartă. Ce gol puteam vedea dacă lovea cum și-a dorit mingea cu călcâiul Andres Iniesta. Cunoaștem cât este el de tehnic. Este un jucător formidabil, Andres Iniesta. Din nou câștigă duelul aerian Cristiano Ronaldo. Din punctul ăsta de vedere e foarte greu de reposedat. Acum Thiago Alcantara îl pune într-o situație delicată un pic pe Victor Valdés, al cărui joc de picior este însă remarcabil. Adriano se descurcă în fața lui Angel Di Maria și dă drumul la minge pentru Thiago Alcantara. Din nou Adriano are ceva mai mult spațiu, avea ceva mai mult spațiu. Adriano a preferat această pasă către Lionel Messi. Iată unde a ajuns Messi pentru a-și prelua această minge. Primește Xavi, preluare greșită a lui Xavi. Se dă lovitură liberă însă pentru Barcelona. Bătută repede, ar fi vrut să bată repede, ar fi vrut să surprindă cei de la Barça. Undiana Mayenco a fost însă de altă părere, n-a lăsat execuția rapidă a acestei lovituri libere. Mayenco este la al 6-lea El Clasico pe care îl conduce în carieră, un arbitru în vârstă de 38 de ani. Iată duelul de mai devreme dintre Ramos și Xavi, colegi la Naționala Spaniei. Mulți își puneau problema după ultimele confruntări dintre Real și Barça dacă atmosfera de la Naționala Spaniei nu va fi stricată de conflictele apărute între fotbaliștii celor două echipe. Messi pe jos, la semi-înălțime, a respins de acolo Benzema din fața lui Puyol. Mascherano este acum la minge. Argentinianul trimite în diagonală către Teo. N-a putut până acum să-și pună în valoare viteza Teo. Iniesta către Teo, aflată poziție regulamentară. Teo, încă un dribbling shoot, respinge. Era offside. Teo, mingea e în poartă, dar golul nu-i valabil. Steagul e ridicat de secunde bune. Fusese ridicat de la margine la pasa inițială aici către, și vedem că arbitrul asistent a avut dreptate. Pasa inițială dată de Iniesta către Teo, un pic cam târziu i-a pasat Iniesta colegului său. Am o consolare după faza precedentă, au fost câteva mii de oameni care offside acum. Au văzut cei mai târziu faptul că a fost offside. Inclusiv aici la masa presei, în dreapta, la pupitrul de comentatori, în dreapta noastră, cred că este televiziunea mexicană, după numărul decibelilor pe care l-am auzit, nu au sesizat nici ei că mingea a ieșit că jocul fusese oprit. Din nou Teo, oricum remarcabilă acțiunea lui Teo până la un punct, dacă ținem cont că n-a marcat totuși, ar fi trebuit să marcheze din acea poziție ca faza lui să fie din toate punctele de vedere remarcabilă. Primește Iniesta, acum trei jucători sunt în fața lui. Iniesta dărâmat acolo, continuă însă acțiunea Messi, se împiedică însă în balon, în propriul dribbling. Trecuseră trei jucători ai Realului, Lionel Messi, Thiago se descurcă foarte bine.
Iago, o pasă pentru Messi, aflat cu spatele la poartă într-un duel cu Ramos, de această dată nu este faul, primește Ronaldo, nu-l poate depăși pe Puyol, însă mingea ajunge la Mesut Özil, din nou Cristiano Ronaldo reușește să treacă de Busquets și solicită lovitură liberă pe care o și primește, este și cartonaj galben pentru Busquets, moment în care atmosfera pe Camp Nou se încinge foarte, foarte tare. Iniesta s-a repezit la arbitru pentru a reclama o fază petrecută ceva mai devreme. Da, de discutat la această fază. Busquets se oprește la un moment dat, însă foarte abil Cristiano Ronaldo. Este un faul scos de Cristiano Ronaldo. Xabi Alonso este cel care execută. Va urma un moment fierbinte la poarta Barcelonei. Xabi Alonso la colțul lung, balonul este respins de Adriano și vine șutul lui Di Maria în blocajul lui Puyol. Corner pentru Real Madrid, formație care în această seară ar putea stabili un nou record de goluri marcate într-un sezon din campionatul Spaniei. Până acum Realul a marcat 107 goluri, tot atâtea a reușit o altă formație a Realului în sezonul 1989-90, o formație în care Hugo Sanchez era golgheterul, iar John Benjamin Toșac antrenorul. Lovitură de colț pentru Real Madrid, 5 jucători în alb în careul Barcelonei, este destul de hazardat Victor Valdés, e gol! E gol! Este gol pentru Real Madrid. Sami Khedira reușește cum necum să trimită această minge în poartă. 1-0 pentru Real Madrid. Ce greșeală face însă Victor Valdés la această fază. A scăpat mingea, apoi Puyol n-a reușit să îndepărteze pericolul. Mult mai prompt Sami Khedira a reușit să înțepe această minge și să o trimită în poartă. Iată reluarea fazei. Lovitura de cap al lui Pepe a dus mingea spre poartă periculos. Iată-l pe Victor Valdés, hazardat, ieșit acolo. Puyol n-a reușit să se concentreze, să-și facă pașii pentru a degaja această minge. Iar Sami Khedira, probabil cel mai important gol al lui Sami Khedira de când a venit la Real Madrid, reușește să deschidă scorul. 1-0 pentru Real Madrid după ceva mai mult de un sfert de oră. Un gol istoric, golul cu numărul 108 din acest sezon. Un nou sezon al recordurilor și pentru Real Madrid și pentru Barcelona. Să vedem reacția catalanilor. Fabio Coentrao lasă mingea să treacă, va fi repunere din 6 metri. Se aud destul de timid în acest moment fanii Barcelonei. Ne așteptăm să-i auzim pe cei Realului. Sunt peste 600 de suporteri ai madrilenilor venite aici. Fiecare dintre fanii Realului a plătit 90 de euro pentru a-și vedea favoriții la lucru aici în inima Cataluniei. Primește Puyol și acum Sergio Busquets. A fost un moment de liniște absolut uluitor prin el însă și în momentul în care mingea a intrat în poartă s-a lăsat așa o liniște peste Camp Nou. 100.000 de oameni și-au ținut respirația, sau mă rog, 100.000 fără cei 600 de suporteri ai Realului. Xabi Alonso îl anticipează aici pe Messi și deschide acest culoar de contraatac către Benzema. Intervenția este a lui Mascherano și mingea este în out de poartă. Pinto, Piqué, Fabregas, Alexis, Keita, Pedro și Montoya sunt pe lista rezervelor Barcelonei. Adan, Kaká, Granero, Marcelo, Raúl Albiol, Higuaín și Callejon pe lista rezervelor de la Real Madrid. Mascherano neatent la această fază. Intercepția este a lui Angel Di Maria. Di Maria revine însă. El jefecito Mascherano și repară greșeala. Se joacă în banda stângă, acolo unde este și Andres Iniesta. Scoate această minge Iniesta către Telio, către Adriano. Iniesta se descurcă. Pleacă Dani Alves undeva spre centru și eliberează zona lui Messi. Către Messi ajunge această minge. Imediat în fața lui este Coentrao. Pasa lui Messi s-a vrut către Iniesta. Au respins foarte bine cei de la Real Madrid. S-a retras excelent la faza anterioară Xabi Alonso, el a fost cel care a respins balonul. Xavi acum pentru Iniesta. Iniesta, un dribbling scurt, un al doilea dribbling al lui Iniesta. A strâns însă Arbeloa în centru, o pasă acum pentru Casillas. Messi este cel care face pressing.
În primele minute Messi aproape că nu a atins mingea, apoi s-a trezit împreună cu Iniesta, însă Realul a fost formația care a marcat până acum. A înscris Sami Khedira, germanul atât de util lui Mourinho. Îl vedem pe Terio, nu poate ține mingea în teren, dar este repunere de la margine pentru Barcelona din Arbeloa. A ieșit acest balon în afara terenului. Adriano este cel care bate aruncarea de la margine. Xavi încearcă să se desprindă de marcat și reușește. Îi scoate această minge către Terio. Terio are culoare de șut, o face Terio pe lângă poartă. Multă personalitate are acest Terio și nu e prima dată când se vede lucrul acesta. Șutul nu-i grozav. Noi revedem greșeala lui Victor Valdés. Nu cred că se poate vorbi de o poziție de offside. Acum intercepția este a lui Karim Benzema pe o fața lui Ronaldo în interiorul care lui trage în cross pe lângă poartă. Mingea va ieși în out lateral, în out de margine. Mourinho încearcă în această seară ce nu i-a ieșit până acum, indiferent de echipa pe care a pregătit-o, că a fost Chelsea, Inter sau Real Madrid, să câștige pe Camp Nou. Însă chiar și în condițiile în care nu a câștigat, aici pe Camp Nou, să nu uităm, a reușit o performanță istorică. Calificarea în final a Ligii Campionilor cu Inter se întâmpla în 2010. Primește acum Messi. Xavi reușește să treacă, continuă Xavi, însă nu avea altă variantă decât o pasă pentru Teo, al cărui stil de joc seamănă foarte tare cu cel al unui alt, de fapt cu stilul unui fost jucător al Barcelonei, cel al lui Overmars. Încă o greșeală a lui Messi, Xavi anticipat, n-a apucat să lovească acea minge. Foarte scurtă echipa Realului în acest moment, se vede și pe această, s-a văzut pe imaginea de mai devreme, spații aproape inexistente între liniile jucătorilor madrileni. Cum primește Xavi, Thiago Alcantara încearcă să se arate la pas, o face spaniolul de origine braziliană. Adriano, plecase Terio, Adriano însă nu i-a păsat, acum o face către Terio. Mai departe Xavi încearcă să-și găsească un loc Xavi de unde să distribuie pasele sale. În dreapta Dani Alves, față în fața cu Coentrao. Dani Alves, driblingurile lui Dani Alves, pasă, mingea este scoasă la marginea careului, acolo unde este Messi, pasa cu călcuia lui Messi, anticipată din nou. Abuzează de multe ori de aceste pase scurte jucătorii Barcelonei. Șutul de la distanță e un procedeu puțin utilizat de jucătorul lui Guardiola. Dani Alves în duel cu Benzema reușește să trimită pentru Xavi. Messi acum. Iniesta încearcă să sprinteze. Iniesta primește. Nu i-a ieșit preluarea. Degajează Sami Khedira. Nu și-a făcut bine pașii Iniesta. Pasă foarte bună dată însă de Messi. Și sunt momente de presiune la poarta celor de la Real Madrid pe care publicul o simte. Are 11 victorii consecutive în Primera División Barcelona după 2-1 cu Levante în weekendul precedent, o victorie care s-a conturat foarte greu. Xavi, mingea a ajuns cu noroc la Busquets. Xavi pentru Messi. Messi va porni un nou slalom, nu, a fost o pasă către Iniesta. Încearcă să stabilească tot felul de conexiuni jucătorii Barcelonei. Nu par a fi în cea mai bună seară, în cea mai bună zi jucătorii Barcelonei din acest punct de vedere, din punctul de vedere al conexiunilor care nu prea le ies. Acum Mascherano calmează situația, foarte multă experiență pentru El Jefecito Mascherano. Pleacă Dani Alves, pasa s-a vrut însă către Messi, a văzut un gest de frustrare al lui Xavi care și-a pus mâinile în cap după ce a văzut, a sesizat cât de tare a lovit această minge. Plecase Messi pe un culoar bun către poarta lui Iker Casillas. Ramos, Xabi Alonso, Pepe, vine la pressing Iniesta, Casillas, degajează spre Angel Di Maria și argentinianul a fost foarte discret până în acest moment și argentinianul de la Real Madrid din primul 11. Busquets este în zonă, Thiago Alcantara
a făcut o greșeală, s-a redresat la timp, însă tânărul jucător al Barcelonei primește acum tot Thiago de la Xavi. A intervenit Mesut Özil. E lovitura liberă acum pentru Barcelona, faultat Dani Alves, solicită un cartonaș cei de la Barcelona. Deocamdată un Diana Malienko n-a umblat la cartonaș și am depășit jumătatea primei reprize. Jocul n-a fost foarte nervos, dar aici este o intrare de cartonaș galben a lui Xabi Alonso. Se resimte Dani Alves, nu e nicio prefăcătorie, este clar că n-a fost cea mai ușoară, cea mai blândă intrare pe care a suportat-o Dani Alves în ultima vreme. Xavi pentru Busquets. Realul conduce în continuare pe Camp Nou cu scorul de 1-0, gol marcat de Sami Khedira. Di Maria recuperează, Di Maria a încercat o pasă oare spre Benzema sau un șut. Victor Valdés era la aproximativ 12 metri de linia porții. Primește acum Iniesta pentru Theo. Din ce în ce mai prezent Theo. Primele sale goluri pentru Barça au fost marcate în finalul anului trecut, într-o partidă din Cupa Regelui cu l'Hospitalet. Dani Alves în duel cu Fabio Coentrao. Dani Alves, s-a ținut bine Messi. Iarăși am văzut o preluare greșită. Coentrao către Benzema, un amănunt interesant. Coentrao a evoluat în întregime în toate partidele pierdute de Real în acest sezon. S-a spus despre că este o piază rea pentru Real. Recuperarea Barcelonei, a primit Messi, apoi a pasat mingea lui Xavi, schimbă cei doi jucători ai Barcelonei. Messi cu această pasă, poziție corectă, Xavi! Ce ocazie! Ce ocazie ratează Barcelona, cea mai mare ocazie a meciului, șansa egalării în piciorul drept al lui Xavi, poziție corectă. S-a văzut foarte bine pe această fază, putea egala Barcelona. Ce pasă dă Lionel Messi aici! Formidabil. Și am văzut pe această reluare, cred că are dreptate Xavi când a solicitat lovitură de colț. Mingea l-a lovit pe Casillas. Cred că a fost intervenția lui Casillas care a făcut ca mingea să se ducă puțin în afara cadrului porții. Xavi a făcut declarații interesante într-un interviu apărut în această săptămână. Spunea că Rijkaard nu a avut încredere în el, îl considera prea mic și îl considera inutil pentru Barcelona, însă a tras tare și acum este unul dintre starurile fotbalului mondial. O pasă spre același Xavi. Coentrao din nou foarte atent. Iker Casillas pregătit să degajeze. Realul stă la adăpostul unui gol. În plus își permite și egalul aici pe Camp Nou. Ar menține o distanță de 4 puncte față de Barcelona. Spunea Guardiola că orice alt rezultat decât victoria Barcelonei înseamnă că Realul a luat titlul. Un titlu de care Realul nu s-a bucurat în ultimele sezoane. Puyol deviază balonul către Busquets, mingea este acum la Mascherano. Primește Thiago Alcantara, care încearcă să-și găsească o poziție, îl servește acum pe Iniesta, lângă el Thiago Alcantara. N-are aceeași consistență în joc de multe ori Thiago Alcantara față de, spre exemplu, Fabregas. Acum foarte bună pasa lui Messi către Telio, căreia nu iese preluarea. S-a obligat să rea acțiunea cei de la Barcelona. Din nou Telio, un duel cu Arbeloa. Telio în interiorul careului, multă experiență însă pentru Alvaro Arbeloa. S-a văzut lucrul acesta în felul în care a gestionat intrarea lui Telio în careu. Thiago, Iniesta, Busquets către Iniesta, a blocat Xabi Alonso. Sami Khedira, îmi cer scuze, Xabi Alonso pasează acum pentru Di Maria, primește Benzema, sprintează Cristiano Ronaldo, Benzema reușește să-l dribleze pe Dani Alves, Benzema ține în continuare balonul, este foarte puternic francezul, îi pasează până la urmă lui Mesut Özil
Zil în postura de extremă dreaptă, cum l-am văzut în returul din sferturile Cupei Regelui Centrale pentru Ronaldo. Ronaldo reușește să oprească balonul, Puyol este în fața sa. Ronaldo către Xabi Alonso. Contraatacul Realului s-a transformat într-un atac pozițional. Ramos spre Pepe. Portughezul greșește pasa și mingea revine în posesia Barcelonei. Pasele nu sunt atul lui Pepe, precizia paselor nu este tocmai o calitate. Destul de discret a fost și Cristiano Ronaldo, de altfel cei doi de la care se așteptau foarte multe lucruri, Cristiano Ronaldo și Messi, au avut puține momente în fața porții. În dreptul lui Messi reținem însă câteva pase decisive, acea pasă către Xavi la cea mai mare ocazie a Barcelonei. De la Thiago Alcantara acum la Iniesta. Iniesta a venit el acum la construcție, pleacă Messi, dar n-avea pe unde să-i paseze Iniesta, triunghi de pase acolo, foarte calm și sigur pe el este Xavi. Sergio Busquets plecase pe poziție de atacant central, acum Puyol obligat să fie foarte atent față în față cu Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo caută culoarul de șut, Ronaldo pe lângă poartă șutul expediat de portughez. În urmă cu două etape în derbiul cu Atletico disputat pe Vicente Calderon, Ronaldo a reușit un hat-trick, al 7-lea hat-trick din acest sezon, însă dincolo de acest lucru, două dintre reușitele sale au fost de-a dreptul fabuloase. Ia să vedem încă o dată reluarea acestei faze. Da, aici pare poziția nu mai pare atât de corectă în anumite reluări. Depinde foarte mult de unghiul în care privim această fază. Nu obține nimic Xavi la această încercare de a trece pe lângă Pepe. Nici nu cred că avea motive. Mascherano către Thiago. Iniesta. Adriano. Este driblingul. Messi acum. A sărit mingea din Messi destul de ciudat. Se mai întâmplă, iată, și lui Messi astfel de lucruri. Iniesta, lângă el este Xavi. Iniesta preferă această pătrundere. Messi nu se înțelege cu Dani Alves și era oricum în poziție de offside. Brazilianul, poziție activată în momentul în care a atacat balonul aflat la Coentrao. Meciul cu numărul 250 între cele două formații, aici fiind incluse și partidele amicale, pentru că, deși este greu de crezut, au avut loc de-a lungul timpului și partide amicale între Barcelona și Real Madrid. Ultimul amical în 1991, chiar pe acest stadion, a fost un 1-1. Se întâmplau foarte multe meciuri amicale în perioada lui Franco. Se spune că guvernanții din acea vreme, pentru a evita anumite revolte sau anumite mișcări populare sau pentru a le dezamorsa, organizau repede un amical între Real Madrid și FC Barcelona și toată lumea era conectată la acest lucru și uita de probleme. A avut loc unul chiar și în afara Spaniei, de fapt singurul care a avut loc în afara Spaniei, în 1982, într-un meci dotat cu cupa președintelui Venezuelei. Atunci Realul câștiga în fața Barcelonei 1-0 datorită unui gol marcat de actualul selecționer al Spaniei, Vicente del Bosque, cel care a jucat timp de 11 sezoane pentru Real Madrid. Asta lui Sergio Busquets către Iniesta, în fața lui imediat Sami Khedira, iar Di Maria închide orice culoar posibil. Iniesta ia acțiunea pe cont propriu, Arbeloa însă remarcabil. În aceste 33 de minute, iată, scurse din partidă, n-au fost mari probleme pe partea lui Alvaro Arbeloa. Acum se aud fluierături pentru că sunt două mingi pe teren, iar Pepe ignora acest lucru. Pepe se făcea că nu vede. Faptul că sunt două mingi pe teren, era o minge la 2 metri din fața lui. Mingea pe care o va degaja acum Iker Casillas. Dincolo de centrul terenului, câștigă duelul aerian Karim Benzema cu Mascherano. Și acum ceva probleme era cu spatele la teren la adversar Sergio Busquets. Victor Valdés, de multe ori această obsesie a Barcelonei de a ieși cu pasă din zona propriului careu, de a ieși cu pasă de la portar. Iniesta
În stânga sa este Telio. Se duce mingea la Telio. Nu l-am mai văzut pe Telio de ceva vreme în acțiune. Față în față cu Arbeloa. Iniesta la colțul careului. Ridică această minge către nimeni. Încă o pasă greșită. Realul reușește până acum să blocheze Barcelona lui Pep Guardiola. Asta chiar dacă Mourinho nu folosește sistemul cu 3 mijlocași, ci pe unul cu 2 mijlocași defensivi. Cu toate acestea, Realul reușește să blocheze culoarele. O singură mare ocazie pentru Barça a fost acea ratare a lui Xavi. Ratează pasa cu călcâiul Dani Alves. Coentrao trimite către Di Maria. Adriano este atent. Și mai trebuie remarcat un lucru. Barça joacă în acest sistem cu 3 fundași centrali. Golul pentru Real Madrid a venit în urma unei faze fixe însă, nu în urma unei acțiuni. A respins de acolo Pepe, în duelul lui Pepe cu Messi. N-au ieșit scântei ca altă dată. Iniesta, Telio, spații foarte reduse între liniile celor de la Real Madrid. Cred că cele 3 linii pe care stau, 4 acum cu Benzema ușor avansat, pe care stau jucătorii lui Real Madrid, sunt undeva în 15 metri. Busquets verticalizează, primește înapoi mingea de la Xavi, aproape să greșească Sergio Busquets această pasă. Puyol, din nou el primind, nu găsesc soluții cei de la Barça de desfacere, de găsire de culoare, de pasă sau de pătrunderi. Coentrao, Busquets către Messi, care combine cu Dani Alves, alunecă Lionel Messi. Până acum faptul că gazonul înaintea meciului a fost sudat din belșug este un impediment pentru jucătorii Barței. Nu-i ajută, l-am văzut de mai multe ori pe Messi alunecând. Iată, s-a întâmplat și la această fază, atunci când a declanșat sprintul, așa l-a ajuns din urmă Fabio Coentrao. Casillas este cel care degajează, nu este foarte precis în degajări Casillas. Asta spre deosebire de Victor Valdez, mult mai multă precizie are golkeeperul Barcelonei în jocul de picior. Am văzut multe greșeli din partea lui Casillas, de altfel a și fost încurajat acum după această degajare de José Mourinho. Messi i-a ieșit un prim dribbling, pasa este pentru Iniesta către Tello. Va încerca să treacă din nou de Arbeloa, pasă pentru Iniesta, mingea este întoarsă pentru un șut pe lângă poarta lui Thiago. Încearcă și Barcelona să tragă, a încercat Thiago Alcantara, n-a găsit însă în cadrul porții. Minutul 37, 8 minute din această primă repriză, care nu s-a jucat într-un ritm grozav, n-a fost extrem de spectaculoasă, dar am avut un fotbal de calitate, vedem jucători de calitate, vedem detalii în jocul celor două echipe, dar și multe greșeli, dovada tensiunii existente. Benzema ține mingea în teren, francezul, și pasează pentru Di Maria. A fost un picior pus la momentul potrivit de Thiago. Di Maria este un fotbalist care poate inventa oricând o pasă, pentru că în acest moment este cel mai bun pasator din Primera División. Are 15 pase decisive Di Maria. Pe locul 2 se află printre alții Messi cu 14 pase decisive. Tello, din nou Arbeloa se poziționează foarte bine la această fază. Se vede experiența pe care o are Arbeloa. Tello încearcă să profite de viteza sa și să îl depășească. Iată, să dea mingea pe lângă Arbeloa și să îl depășească. Dar nu cred că a reușit vreodată acest lucru, să facă acest lucru. A depășit pe Arbeloa o singură dată, dar atunci a făcut mingea către centrul terenului. În ultimele 3 meciuri de campionat dintre cele două echipe de pe Camp Nou, Realul nu reușise să marcheze. Înaintea lui Sami Khedira, ultimul jucător care înscrisese pentru Real pe Camp Nou a fost Julio Baptista în decembrie 2007. Așadar, Realul a marcat pe Camp Nou după 5 ani
după 4 ani și jumătate, de fapt. Vorbim de campionat. Vorbim de campionat, de campionat, pentru că abia s-a întâmplat meciul de cupă, l-am văzut împreună aici pe DG Sport 1, cele 2 goluri ale Realului din repriza a doua. Aruncare de la margine pentru Real Madrid, este, deși Telio se dusese după această minge. Intrăm în curând în ultimele 5 minute ale acestei prime părți. În continuare, golul lui Sami Khedira face ca Real Madrid să aibă avantaj pe tabela de marcaj. Dani Alves acum n-a putut să preia și să profite de spațiul liber care se ivise acolo. Primește Xavi, nu este driblingul lui Xavi și nici degajarea lui Coentrao nu-i face cinste. A lovit greșit de această minge, a greșit Adriano. Este cei de la Real Madrid. Adriano însă recuperează în cele din urmă și readuce mingea în posesia echipei sale. Messi primește în dreapta, un pic mai liber este Dani Alves. N-are dublaj cu Coentrao. Centrarea lui Dani Alves nu e grozavă. Era Thiago Alcantara, încă o pasă greșită a lui Thiago Alcantara, dar recuperează repede Adriano. Tiki-taka deocamdată nu funcționează. Probabil că Barça are o posesie mai bună, însă nu cu mult peste cea a Realului. Privește Dani Alves, centrează în blocajul lui Coentrao, care până acum se descurcă foarte bine. Venise Sergio Busquets la în faza de finalizare. E ceea ce se observă, această lipsă a unui jucător de gura porții, cum se zice la Barcelona. Le regretă foarte mult catalanii pe David Villa. Dani Alves a încercat să scoată această minge. Se arătase la pasă, se eliberase foarte bine Messi la marginea careului și acum Cristiano Ronaldo iese driblingul în fața lui Puyol. Vine însă Sergio Busquets și ține mingea în teren catalanul. Intervenția lui Puyol a fost un duel un pic amaprig acolo între Puyol și Cristiano Ronaldo. Niciunul nu-și aruncă nicio privire cei doi jucători. Dar Puyol nu i-a reproșat nimic lui Ronaldo, s-a ridicat imediat. Fanii au fost cei care au cerut lovitură liberă, centrează Teo pentru Messi, Messi mai departe pentru Xavi, Dani Alves pentru Messi, prinde Iker Casillas. Era offside. A fost offside, cred că s-a văzut și de aici din tribună că a fost offside la Messi. Era cel mai apropiat jucător față de poarta lui Iker Casillas, iată. Foarte bine gândește faza Pepe, cel care și a solicitat imediat poziția de offside. Foarte bine a gândit faza Pepe. E întins la pământ Andres Iniesta. A fost un duel ceva mai devreme care a lăsat semne pe Iniesta. A început să plouă la Barcelona. E o repriză de ploaie anunțată în presa spaniolă și la televiziune din Spania. Încă un moment care încinge atmosfera. Xabi Alonso a trimis departe balonul. A trimis într-o zonă în care nu era niciun jucător de la FC Barcelona. El făcuse semn Xabi Alonso că va trimite mingea unui adversar. Acum Busquets, saltat de Pepe, va fi cartonaș galben pentru Pepe. Un moment întâmpinat cu urale, aproape ca un gol al Barcelonei de către fanii catalani. Astăzi se împlinesc 3 ani de când Pepe făcea acel gest foarte urât dintr-un meci cu Getafe, jucat pe Santiago Bernabéu, atunci când îl lovea pe Casquero. Ne aducem aminte momentul. Asasinul, strigă spectatorii de pe Camp Nou. Asta nu cred să-l deruteze foarte tare pe Pepe. Primește Telio. Minge scoasă un pic în spate pentru Iniesta, închis acolo imediat Andres Iniesta, aproape să greșească Iniesta și e deposedat până la urmă de Mesut Özil, care reușește să se redreseze și să scape de faul. Mesut Özil trece și de Thiago Alcantara, faza este periculoasă. Mesut Özil însă o tratează mai departe cu foarte multă superficialitate și a făcut foarte bine mingea până la un punct, însă ceea ce a urmat
N-a fost cea mai fericită continuare, e o repriză de ploaie, e o ploaie aproape furtună. Da, e o ploaie torențială, o ploaie pe care Barcelona a înfruntat-o și în Liga Campionilor la Londra, pe Stamford Bridge. Și e o problemă pentru că stadionul Camp Nou nu este acoperit, sunt foarte puține locuri acoperite pe Camp Nou. Vremea a fost foarte frumoasă astăzi pe tot parcursul zilei și cred că sunt foarte puțini spectatori care au venit pregătiți cu umbrele. Nu va fi o problemă însă pentru jucătorii celor două echipe. Miza meciului este una uriașă. Mesut Özil s-a descurcat mai devreme încântător până în momentul pasei decisive. Este un fotbalist special, Mesut Özil. Ne aducem aminte bara pe care a dat-o în ultimul meci dintre cele două echipe, partida din Cupa Regelui, un șut senzațional de la mare distanță atunci al lui Mesut Özil. Victor Valdés repune balonul până la Busquets. Messi a lăsat mingea să treacă, din nou Messi lasă avantajul în Diano Maenco. Messi a vrut să facă totul de unul singur și n-a mai urmărit mingea. Altă soluție n-avea pentru că se închisese acolo și niciun jucător, niciun echiper de său nu se arătase la pasă. Reușește Puyol să-l oprească pe Cristiano Ronaldo. Un minut suplimentar s-a arătat de la margine, ar putea fi ultima acțiune de atac a celor de la Barcelona. Urcă și Mascherano fără soluție însă, pe aceeași linie cu el era Messi, n-avea nicio soluție de verticalizare. Messi trage de tricoul său Xavi Alonso, acum Telio, din nou această fază a lui Telio și din nou nu iese jucătorului de la Barcelona. Este driblingul său, așa cum fiecare jucător are, să spunem, o fentă preferată, un mod preferat de a dribla. Acesta este al lui Teo. Problema sa este că prin acest procedeu nu reușește să-l depășească pe Arbeloa. Parcă Arbeloa știa că va fi titular Teo și s-a pregătit pentru acest lucru. Este final de prima repriză pe Camp Nou. Real Madrid conduce pe Barcelona cu 1-0 și la acest scor distanța dintre cele două echipe crește la 7 puncte. Realul este ca și campioană. Ne așteaptă o repriză secundă foarte interesantă. Și cred că niciodată la un asemenea scor defavorabil Barcelonei spectatorii n-au primit cu atâta bucurie fluierul de final al unei reprize. Se pot duce să se adăpostească. E o ploaie extrem de puternică a bătut asupra Barcelonei. Luăm o pauză, ne vom întoarce pe Camp Nou cu repriza a doua. Rămâneți însă pe Digisport 1. Studioul special de fotbal european se derulează în aceste minute. Vă așteaptă Bogdan Socol, Ilie Dumitrescu și Bogdan Stelea. Noi ne vom întoarce aici pe Camp Nou peste un sfert de oră. Dinamo a înviat în a doua zi de Paști. Bonetti a adus schimbarea la fața unei echipe care uitase cum arată victoria în campionat. Acum câinii vor să atace în haită primul loc. Groapă vine ceaflăul, dar dinamoviștii au coșmarul cu nou promovate. Duminică de la 21:30, Dinamo joacă prima finală în drumul spre titlu. Fotbalul tău, cel de toate zilele, este la Digisport.
Suntem din nou în studio la Fotbal European alături de Ilie Dumitrescu, Bogdan Stelea și Radu Paraschivescu. 1-0 la pauză pentru Real Madrid, un rezultat care practic ucide această luptă la titlu. Realul la 7 puncte de Barcelona și vorbeam înainte de meci că practic Realul are o zi în plus de recuperare, a părut mai proaspătă, cel puțin din punctul meu de vedere, și Barça, cu excepția acelei ocazii a lui Xavi, nu a reușit să iasă atât de bine, să-și facă jocul atât de celebru până în acest moment, minutul 45. Da, dacă în tur acest modul tactic l-a surprins pe Mourinho cu cuplul de fundași central Busquets și Mascherano, în tur a fost Piqué și cu Puyol în partea dreaptă, fundaș dreapta la Cristiano Ronaldo, urcându-l pe Alves în linia de mijloc. De data aceasta Mourinho a intuit această mișcare. Din punct de vedere tactic, a cedat deliberat terenul în foarte multe momente ale jocului. A închis foarte bine. Magistral a fost axul central acolo unde atât Xavi Alonso și Khedira au făcut o partidă senzațională. Albiol și Arbeloa și Coentrao au închis foarte bine pe părțile laterale, unde Teo și Alves practic n-au creat nimic, n-au reușit să creeze acel dezechilibru. Plus că cuplul de fundaș central Ramos-Pepe și această formulă de mijlocaș central Khedira și Xavi Alonso a fost foarte greu ca pentru jucătorii din linia a doua să intre pe axul central. Din punct de vedere tactic, net superioară Realul, care practic nu a făcut un joc spectaculos, dar din punct de vedere defensiv, acolo unde orice echipă suferă contra Barcelonei, au făcut o partidă excelentă. Bogdan, părerea ta, Valdés poate fi considerat principalul vinovat la golul marcat de Khedira? Nu știu, nu e un gol care îi se poate imputa exclusiv lui. A încercat să iasă pe centrare, și-a dat seama că n-ajunge, apoi și-a rectificat poziția, a avut o intervenție destul de bună. Dacă ar fi avut puțin mai mult noroc să fie ajutat de Puyol, dar și Puyol era într-o situație destul de delicată, pentru că dacă ar fi încercat să degajeze mingea, era Valdés aproape care îl bloca, putea să-l lovească pe el sau putea să-și introducă singur mingea în poartă. Oricum, o neatenție a lor pe faza defensivă la cornerul respectiv, unde încă o dată se dovedește că sunt destul de vulnerabili și au avut multe probleme la astfel de faze, care a făcut ca Madridul să marcheze. E un dezavantaj destul de mare pentru ei, pentru că o să le fie din ce în ce mai greu să gestioneze rezultatul ăsta. Radu, o concluzie după primele 45 de minute? Da, e bine să-i bombăni pe oameni că îți răspund. Eu l-am bombănit pe Khedira și mi-a răspuns. Asta ar fi o concluzie. A doua concluzie e jumătatea de meci în care am văzut două paradoxuri. Pe de o parte, posesia este 74% Barcelona, 26% Real, dar raportul ocazilor e 3 Real, 1 Barcelona. Asta e primul paradox. Al doilea paradox, deși Realul a avut 3 ocazii, oamenii care sunt cel mai puțin remarcați de la Real după 45 de minute sunt oamenii de atac. Ronaldo, bun, a încercat, a ținut câțiva oameni ocupați mai tot timpul. Benzema cu câteva preluări interesante și o deschidere. Özil mai mult la intercepție decât pe creație. A creat o singură fază la sfârșitul meciului, tot de la o intercepție. Dar deși Real a avut ocazii mai multe decât Barcelona, oamenii care au dus greu și care au fost evidențiați au fost oamenii din fața lui Casillas și mijlocașii de închidere. Da. Golul Realului marcat de Khedira este analizat acum tactic de Ilie. Te rog, Ilie. Eu consider că la această fază o vină, din punctul meu de vedere, o are Valdés. Aici vedem cum Barcelona se apără în zonă. Nu au pus niciun om la această fază, niciun om la bară. Îl vedem doar pe Busquets, care face marcaj aici la Cristiano Ronaldo. În rest, toată lumea se apără în zonă. Vom vedea când vom da drumul la fază că totuși Valdés are tendința de a ieși, îl prinde pe drum la această fază, uitați, îl prinde pe drum și aici îl prinde avansat la această lovitură, care din punctul meu de vedere nu este o lovitură foarte puternică cu capul.
A fost o lovitură plasată. Dacă el avea o poziție normală, cred că era foarte simplu să prindă acest balon. Prins pe contripie, puțin mai avansat, a avut această, și dă mai departe faza, a avut totuși, nu a putut să rețină, a fost la prins pe drum, deci în mișcare, pe contripie, acolo și Puyol îi vine mingea sub el, neavând posibilitatea să degajeze și vom vedea, iar această fază ne arată că nu a fost offside pentru că Adriano l-a scos din offside pe Khedira la redublarea, la lovitura de cap a lui Pepe și bineînțeles Khedira, un jucător care știe să facă cel mai bine această deposedare, această intervenție în care să scoată mingea, adică să introducă mingea în poartă. Madridul face să deschidă scorul dintr-o fază fixă unde este o echipă foarte puternică și foarte periculoasă la aceste faze fixe. Acum vine repriza a doua. Credeți că vor fi modificări în formulele celor două echipe? Cu siguranță Pep Guardiola a văzut că sunt anumite poziții în teren în care jucătorii ne-au dat cel mai bun randament sau probabil că Arbeloa acolo la Teo este un jucător cu experiență, un jucător de echipa națională, plus că în momentul când avea Teo mingea, tot timpul venea Khedira să nu-i dă șanse să intre în interior și îl forța pe Teo să dribleze tot timpul în exterior. Iar acolo închidea foarte bine Arbeloa. Am văzut de foarte multe ori acest lucru. Bineînțeles că având jucători pe bancă și în speță Fabregas, Pedro, sunt jucători care oricând pot intra. Nu s-a terminat jocul, a fost o repriză foarte bună din punct de vedere tactic. Trebuie să vedem și reacția Barcelonei. Bogdan, dacă ai fi tu acum Guardiola, ce ai schimba? Ai schimba vreun jucător din cei care au început partida? Imediat la pauză, nu știu, dar după pauză, în funcție de cum s-ar mișca, cred că pe Teo. Pentru că are calitate, dar... Nu pare conectat la miză. Cred că e depășit din punct de vedere al experienței. A încercat să facă lucruri, dar Arbeloa îl controlează destul de bine și pe partea stângă n-au reușit să intre aproape deloc. E singura piesă pe care eu nu o văd în regulă în momentul de față. Radu, ce scenariu îi scrie pentru repriza a doua? Dacă aș fi Mourinho. Dacă aș fi Mourinho, aș da ceasul cu 45 de minute mai înainte. Real are 3 schimbări ofensive la care nu știu dacă o să apeleze la momentul ăsta, n-ar fi nevoie, e vorba de Kaká, Higuaín sau Callejon. S-ar putea să vedem ceva de genul intrarea lui Marcelo pe stânga și introducerea lui Coentrao în mijloc, în momentul în care decide Mourinho vreo betonare. Granero s-ar putea să apară, pentru că e un jucător de efort și de randament și de consistență fizică foarte, foarte pronunțată. Deocamdată nu-mi place Di Maria, care are talent, că pe ăla nu-i ia nimeni, dar încă nu e recuperat și s-ar putea, îndreptându-se jocul așa cum ar vrea Mourinho, să existe și varianta rocade între Benzema și Higuaín fiind om de contraatac, numai de contraatac. Da, vom vedea ce se va întâmpla în această parte secundă pe Camp Nou. Le mulțumesc lui Ilie Dumitrescu, lui Bogdan Stelea și lui Radu Paraschivescu. Revenim după finalul jocului de pe Camp Nou, aici la Fotbal European. Din nou legătura la George Dobre și Andrei Niculescu pentru repriza secundă din Barcelona, Real Madrid 0-1 la pauză. Acesta este momentul. Ultimul obstacol, ultimul asediu. Gladiatorii Romei coboară în arena de unde nimeni n-a ieșit învingător în acest sezon. Juventus Arena. Cu 6 etape rămase până la finalul campionatului, invincibilului Antonio Conte n-au voie să calce strâm dacă vor să se încoroneze campioni ai Italiei după 8 ani. Juventus Roma. Meciul care îi poate face pe torinezi aproape campioni este la Digi Sport 2, duminică de la 21:45.
RCS RDS precizează că Antena Group i-a cerut peste 7 milioane de euro pe an pentru retransmisia canalelor Antena. Antena Group a somat RCS RDS să înceteze difuzarea prin satelit a canalelor Antena, dacă nu achită o taxă anuală de peste 7 milioane de euro. Data limită pentru cererea Antena Group era 20 aprilie 2012, ora 0. Dacă după data și ora menționate, RCS RDS ar fi continuat să retransmită canalele Antena, Antena Group ar fi urmat să apeleze la toate măsurile legale, inclusiv plângeri de natură penală. Este pentru prima dată în ultimii 8 ani când Antena Group cere bani pentru retransmisia prin satelit a canalelor Antena. Pretenția financiară ar fi obligat RCS RDS să majoreze tarifele serviciilor Digi prin satelit. Compania noastră are în prezent cele mai mici tarife de pe piață, direct corelate cu puterea de cumpărare a abonaților. Acesta este motivul pentru care RCS RDS nu poate accepta cererea Antena Group, prin care abonații săi ar trebui să plătească o factură substanțial mărită, fără a beneficia de nimic suplimentar. RCS RDS rămâne consecventă scopului său de a oferi abonaților posturile de televiziune pe care și le doresc și de aceea RCS RDS cere public Antena Group acordul de retransmisie pentru posturile Antena 1 și Antena 3 pentru a le oferi abonaților fără plată suplimentară. Ne-am întors pe Camp Nou pentru repriza a doua. Cele două echipe sunt încă la vestiare, parcă n-au curaj să iasă pe această ploaie care n-a încetat. Am sperat că se va opri ploaia, dar nu s-a întâmplat lucrul acesta. A revenit Guardiola de la vestiare, mai puțin jucătorii săi. Stadionul este aproape gol. Păcat că nu vedeți o imagine, un cadru general cu tribunele de pe Camp Nou. Cred că în momentul ăsta, în tribune nu sunt mai mult de 15.000 de spectatori. Toți sunt undeva înăuntru încercând să se adăpostească, fiecare cum poate, de această ploaie care cade. Tribuna oficială populată cu foarte multe VIP-uri. Noi îl vedem pe Florentino Perez, președintele celor de la Real Madrid. Tribuna oficială este o zonă protejată, e o zonă sigură din acest punct de vedere. Cine a avut inspirație să-și procure astfel de materiale e acum fericit, poate să suporte mai ușor precipitațiile. Mourinho s-a întors și el pe bancă. Până acum Realul a făcut un meci din punct de vedere tactică foarte bun. Este 1-0 pentru madrileni, golul marcat de Sami Khedira și la acest scor nu putem să nu ne gândim la un lucru. Cadrul acesta este unul extraordinar. Barcelona nu a mai pierdut de 54 de meciuri pe teren propriu în toate competițiile. Ultima formație care s-a impus aici a fost Hercules Alicante în debutul sezonului trecut. Dacă aș putea să-mi doresc ceva, ar fi în momentul ăsta să știu ce în mintea lui Guardiola, care sunt gândurile lui pe Guardiola în acest moment. Revin pe teren cele două echipe. Primii sunt cei de la Barcelona, aplauze moderate pentru că e destul de puțină lume în stadion, dar se va umple cu siguranță și vor reocupa locurile fanii catalani. Căutăm schimbări și nu vedem în modulul Barcelonei, ceea ce înseamnă că și în această repriză secundă vor juca tot Puyol, Victor Valdez în poartă, Puyol, Mascherano și Adriano în linia de fund, Thiago Alcantara, Sergio Busquets și Xavi în cea de mijloc, Dani Alves, Iniesta, Messi și Tedio pe faza de atac. Un 3-3-4 sau 3-3-1-3, ceva de genul ăsta, pentru că Messi este elementul. Da, ceea ce este foarte interesant la acest sistem este observație de comentator, nu de specialist, nu de antrenor sau fost jucător de fotbal. Specialiștii sunt și vor fi în studio la Fotbal European la finalul acestui joc. Ilie Dumitrescu și Bogdan Stelea vor analiza și după meci ostilitățile de pe Camp Nou. Ei bine, observație de comentator, în prima repriză de foarte puține ori am văzut jucători ai Barței în apropierea careului advers în momentul în care Messi sau Xavi sau Iniesta aveau balonul, nu găseau soluții pentru a pasa. Asta a fost o problemă pentru Barça. Remarcai și tu, Andrei, că se simte lipsa unui atacant central, de fapt al unui atacant de gura porții, cum se spune,
cum era cazul lui David Villa, absent însă la Barça încă din decembrie, când s-a accidentat la campionatul mondial al cluburilor. Primește Dani Alves, s-a reluat partida cu Barcelona pe poziții ofensive, pe aceeași poziție pe care s-a jucat și în prima parte, și cu Real Madrid apărându-se, strângând liniile, micșorând spațiile. Acolo, cu Thiago Alcantara către Mascherano. Dani Alves se agită foarte tare pe bandă, dar n-a primit această minge, a fost căutat Andres Iniesta. Greșește acum Alvaro Arbeloa, a fost încă o greșeală neprovocată a fundașului dreapta, care altfel s-a descurcat foarte bine, l-a neutralizat practic pe tânărul Telio în prima repriză. Și rămâne de văzut cât timp va miza Guardiola pe Teo, în condițiile în care pe bancă, printre alții, se află Alexis Sanchez, un Alexis Sanchez însă care s-a accidentat în meciul cu Chelsea. Probabil că dacă nu avea un contact dur cu John Terry în partida din Champions League, ar fi fost titular în această seară. Se complică Sergio Busquets, nu primește faultul pe care îl dorea, revine însă Adriano și îl deposedează pe Cristiano Ronaldo. Driblingul lui Messi, viteza lui Messi, a acționat pe propriu din spate, intervenția lui Xavi Alonso, și mie mi s-a părut la minge. Mai mult decât atât, Xavi Alonso vede și cartonașul galben pentru proteste mai degrabă. Ne vom lămuri acum. Nu, este fault, o forfecare a lui, iată, forfecarea lui Xavi Alonso, decizie corectă a lui Undiano Madienco și decizii corecte, de fapt, ale lui Undiano Madienco, și lovitura liberă și cartonașul galben. Thiago, o pasă pentru Xavi, primește acum Dani Alves, din nou Xavi. A reușit să treacă balonul peste Sami Khedira. Messi așteaptă sprintul lui Iniesta, spre Iniesta se duce balonul, Iniesta nu reușește pasa către Xavi și Realul încearcă să plece pe contraatac. Di Maria însă pierde balonul. Di Maria a pierdut multe mingi, în general a fost discret în această partidă Angel Di Maria. Primește acum Dani Alves, reușește să ține mingea în teren, o pasă un pic cam tare pentru brazilian. Să vedem continuarea, nu este centrarea lui Dani Alves, s-a pus Coentrao, aruncare de la margine pentru Barça, executată repede, a încercat să-și facă, să lase această minge pentru a-i veni bine pe preluare Lionel Messi, aproape să fie deposedat acolo Xavi, pierde din nou Messi. Mesut Özil este la rândul său deposedat de Thiago Alcantara, aruncare de la margine pentru Real Madrid. În această seară am putea avea sfârșitul unei ere, să spunem, era tiki-taka. Realul a stat în umbra Barcelonei multă vreme, are șansa însă de a câștiga titlul, de a se apropia foarte tare de câștigarea titlului în condițiile în care are 4 puncte avans față de Barcelona. La acest scor sunt chiar 7. Benzema spre Mesut Özil, germanul trimite spre Ronaldo și jocul a fost oprit. A dat fault la intervenția lui Cristiano Ronaldo în duelul cu Mascherano. Se grăbesc cei de la Barcelona, este evident lucrul acesta. Primește acum Adriano trece la mijlocul terenului de Di Maria. Iniesta din nou a fost închis culoarul de pasă lui Iniesta. Di Maria revine Iniesta și faultează. Fault tactic bine făcut de Andres Iniesta. Imediat se repet jucătorii de la Real Madrid către arbitru Undiano Madienco, cerând probabil cartonaș galben pentru Iniesta. Interesant e că Mourinho a ieșit și el la margine, a ieșit de pe bancă, dar mai degrabă pentru a le cere jucătorilor să se îndepărteze de arbitru. Pepe are un galben din prima repriză. Pepe, un duel interesant între Mascherano și Benzema, câștigă argentinianul, ajutat acolo de Adriano și este un moment amuzant pentru noi de aici din tribune, însă cred că fotografii aflați în acea zonă s-au cam speriat. Amândoi jucătorii Barcelonei au încercat să țină această minge în teren. Cred că s-a și lovit puțin Mascherano de aparatele de fotografiat, obiectivele aparatelor de fotografiat. Intervenția lui Telio duce mingea din nou în afara terenului de joc, tușă din nou pentru Real Madrid.
care încearcă să calmeze puțin spiritele, obține lovitura de colț, dintr-o lovitură de colț a deschis scorul în prima repriză Sami Khedira, dintr-o neglijență a portarului Victor Valdez și în general a apărării Barcelonei. Mesut Özil, la fel ca la faza golului, el este cel care execută, trimite la colțul scurt, respinge de acolo Thiago, se transformă această respingere într-o pasă pentru Theo. Câștigase Theo duelul cu Di Maria, însă Xabi Alonso a primit balonul de la Arbeloa, o pasă acum lungă spre Mesut Özil, însă puțin cam tare a trimis Xabi Alonso. I-a cerut mingea Mesut Özil cu multă insistență, secunde bune, era cu brațele ridicate Mesut Özil, precizia poate însă a lăsat de dorit. Mascherano. A coborât Xavi pentru a-și asuma începerea acțiunii de atac. Din nou Mascherano. Se aud încurajări din tribune. A stat și ploaia. A revenit lumea. Spectatorii au revenit pe locurile lor. Pasă precisă a lui Thiago pentru Xavi, bună pirueta lui Xavi, minge este la Iniesta, Iniesta îi trimite lui Theo, Theo șutează, parcă speriat de posibilitatea unui nou duel cu Arbeloa. Ale cea mai proastă soluție Theo, nici măcar n-a prins cadrul. Porți aștepta undeva în fața porții Messi și l-a certat pe Theo pentru faptul că n-a trimis, măcar n-a încercat să trimită acolo, pe un teren, pe un astfel de teren, orice deviere poate deveni periculoasă. Controlul balonului e dificil. Acum fault comis de Karim Benzema asupra lui Thiago Alcantara, lovitură liberă pentru Barcelona. Busquets către Mascherano, Realul în continuare în avantaj. Vă reamintim, golul a fost marcat de Sami Khedira. Pasa lui Adriano, recuperează Özil, Benzema, sprintează Ronaldo. Offside. Este offside. Ronaldo va spune că n-a auzit acum, că n-a auzit playerul arbitrului indian Mayenko. E posibil să se fi întâmplat lucrul acesta. A marcat Cristiano Ronaldo. Vrea și el să marcheze împotriva Barcelonei. N-a făcut-o din acțiune în meciurile de campionat. Dani Alves, într-un nou duel cu Coentrao, nu este pasa pentru Messi. Di Maria, Coentrao, Xabi Alonso, din nou Özil și am văzut o intervenție hotărâtă a lui Thiago. Foarte activ Thiago, chiar dacă n-a avut multe realizări. A fost destul de activ, dar balanța între bune și rele din partea lui Thiago e sensibil egală. N-a făcut foarte multe lucruri bune sau mult mai multe lucruri bune. Acum Busquets ar fi putut să încerce să-i paseze lui Theo, dar a preferat să ducă mingea în cealaltă parte. Messi, pasă previzibilă, interceptată intuită de Mesut Özil. Și acum Busquets se luptă hotărât acolo, Sergio Busquets. Era offside poziția în care se afla Messi și de aceea nu i-a pasat Andres Iniesta. Xavi lângă el este Thiago Alcantara. Thiago duce mingea către Theo. Ce ocazie ratează Theo. Ce pasă bună de Thiago Alcantara. Însă Theo duce mingea în tribune cu această finalizare. Acum Arbeloa n-a mai fost atent la această fază. Pasa lui Thiago a fost una excelentă, însă Theo s-a grăbit foarte tare, avea timp să facă o preluare. S-a speriat practic Theo. Probabil într-o situație similară, un Alexis Sanchez sau un Pedro ar fi procedat cu totul altfel, însă Theo este un jucător tânăr care poate să progreseze foarte mult. Centrează Benzema pentru Ronaldo. Ronaldo îl așteaptă pe Sami Khedira. Mingea ajunge acum în partea stângă la Coentrao. Sergio Ramos. Coentrao scoate o repunere de la margine portughezul. Aruncare de la margine dată celor de la Real Madrid spre disperarea, spre supărarea lui Dani Alves. Se opune acum Adriano unei pase către Karim Benzema, foarte bine la centrul terenului Sami Khedira. Deocamdată eroul Realului Sami Khedira, un jucător ale cărui prestații în general nu se văd.
Jocul său nu este vizibil, dar este foarte practic. Thiago, de această dată pentru Iniesta, prelungirea lui Iniesta către Theo. Arbeloa a recuperat. Este deposedat Sami Khedira, intervenție regulamentară a lui Theo. Thiago spre Xavi, cere mingea Dani Alves și o primește acum. Dani Alves nevoit să frâneze la această fază. Thiago până la Xavi. Acum Busquets are spațiu la dispoziție. Busquets o pasă către Iniesta, a respins însă Pepe. Nu avea cum să-l depășească o astfel de pasă pe Pepe. Joc în general bun făcut de portughez, jocul defensiv, jocul de apărare al portughezului. Adriano înapoi acum, mult prea înapoi, această pasă către Mascherano. Se încălzește pe marginea terenului Alexis Sanchez. E posibil să-l vedem pe Cilian. Acum Thiago către Messi. Pasa lui Messi s-a vrut către Xavi din nou însă intervenția lui Pepe, care s-a ciocnit de Messi și a rămas întins pe gazon. S-au grăbit degeaba cei de la Real Madrid, pentru că Undian Omalienko a oprit jocul pentru a permite echipei medicale a madrilenilor să intre și să acorde îngrijiri lui Pepe. Aici cred că Pepe a fost călcat, a fost o neglijență a lui Andres Iniesta. Nu știu dacă se poate vorbi de intenție. Dacă a fost intenție, este un gest care poate fi sancționat cu cartonaj roșu. Iniesta l-a evitat pe portughezul de origine braziliană, însă apoi l-a călcat pe acesta. Eu nu sunt vorbit, nu s-a văzut foarte bine pe reluare. E adevărat că unghiul nu a fost cel mai bun, oricum Pepe și-a revenit repede. Nu e un jucător firav, portughezul. Începe un nou atac al Barcelonei de la Thiago. Realul preferă să-și aștepte adversara. Scorul îi convine lui Mourinho. Chiar și un egal ar rezolva lupta pentru titlu. O pasă către Messi. Acum Iniesta îi trimite lui Xavi. Messi. Din nou Xavi. Dani Alves acum. Toți jucătorii Barcelonei sunt în afara careului Realului. Doar Messi este undeva foarte aproape. Acum și Xavi. Iniesta pentru Theo. Primește balonul Busquets. Pasează Barça ca la handbal în jurul semicercului. Acum Dani Alves. Balonul este respins. Recuperează Puyol. Dani Alves către Messi. Șutul lui Messi este în blocajul lui Pepe. A așteptat o fracțiune de secundă în plus Messi ca să tragă și a reușit să-l blocheze Pepe. Momente de presiune la poarta lui Iker Casillas, care se îndeamnă vocal colegii să iasă din zona propriului careu, din zona careului său. Se trezesc fanii Barcelonei, foarte tăcuți în debutul acestei reprize secunde. Murați bine după ploaia torențială și dezamăgiți probabil de rezultat. Xavi, un exterior către Dani Alves. Dani Alves l-are în față pe Coentrao, alunecă Dani Alves. Recuperează corect portughezul. Dar este mai mult o degajare decât o pasă, decât o tentativă de pasă către Karim Benzema. Era izolat francezul acolo. Primește Iniesta de la Busquets. Pasa lui Iniesta este către Messi în poziție de offside, însă argentinianul. A fost o decizie cât se poate de corectă a asistentului. Iată, poziție clară de offside la Lionel Messi la această fază. Și undeva în plan secund Coentrao nu era pe aceeași linie cu colegii săi. Dacă ar mai fi întârziat o fracțiune de secundă pasa către Messi, dacă s-ar mai fi întârziat o fracțiune de secundă pasa către Messi, ar fi fost poziție corectă tocmai din cauza poziționării lui Coentrao. Se întâmplă ceva
la centrul terenului, între cele două bănci de rezerve. Nu era foarte lămurit Undiano Malienco care este situația. Puyol acum degajând această minge, l-a căutat pe Lionel Messi de la Coentrao pentru Cristiano Ronaldo. Combină cei doi portughezi, recuperarea este a lui Thiago Alcantara, posibilitate de contraatac a celor de la Barcelona, repede stopată de jucătorii Realului. Lovitura liberă acum pentru Barcelona. Xabi Alonso are un cartonaj galben și ar trebui să fie atent când face astfel de gesturi către arbitru sau către asistenții săi. Iată intrarea lui Xabi Alonso asupra lui Messi. Acum Thiago îi trimite lui Alves. Balon întors acum către Puyol. Thiago în blocajul lui Mesut Özil. În continuare 1-0 pentru Real Madrid contra Barcelonei pe camp nou. Andres Iniesta încearcă să iuțească ritmul acestei acțiuni. Iniesta nevoit să trimite balonul lui Adriano. Busquets lasă mingea să treacă spre Thiago. Recuperează Realul prin Mesut Özil. Revine însă Sergio Busquets și își repară greșeala. Primește acum Messi, din nou față în față cu Xabi Alonso. Messi, pasa l-a căutat cu pasa pe Xabi, apoi a faultat Messi. Într-adevăr a intrat tare asupra lui Sergio Ramos la dinamica fazei. A făcut ca Messi să-l faulteze pe Sergio Ramos. Da, parcă i-a spus Messi la această fază lui Pepe. Întreabă-l pe Sergio Ramos dacă i-am făcut ceva. Dacă l-a lovit foarte tare, pentru că altfel faultul a fost cât se poate de clar. Cred că e și o oarecare frustrare a lui Messi, pentru că jocul său n-a funcționat până în acest moment. Am văzut faultul făcut de mai devreme asupra lui Pepe, acum felul în care l-a blocat pe Sergio Ramos și am văzut și cum îl ținea Casillas de după gât pe argentinian. S-a solicitat de la stație ca laserele să fie oprite. Benzema acum, situație periculoasă însă. Acolo este Puyol. A rămas Benzema întins la pământ, dar se ridică atacantul francez. Un tip puternic Benzema, un atacant de 35 de milioane de euro. Probabil că valoarea sa a crescut din momentul transferului la Real. În 2009 a fost adus de la Olympique Lyon. Se află, din punct de vedere statistic, la cel mai bun sezon din carieră. Iar aici a fost fault. Putea să revină Undiano Malienco asupra momentului, pentru că, e adevărat, mingea plecase din piciorul lui Benzema, dar a fost o talpă al lui Thiago. Pune piciorul acolo același Thiago. Are Xavi, duel inegal aici între Xavi și Sergio Busquets, cu noroc a rămas mingea, între Xavi și Benzema, cu noroc a rămas mingea la Barça. Busquets acum ia o acțiune pe cont propriu. Busquets în dreapta sa, Dani Alves către brazilian, pasă inevitabil înapoi dată de Dani Alves. Acum Xavi. Posesia clar superioară Barcelonei, dar e o posesie mult mai sterilă ca în alte situații, ca în alte partide. Cheia jocului pare să se afle din nou la Lionel Messi. Să vedem dacă argentinianul își va reveni. Până acum am văzut o singură pasă strălucitoare a lui Messi, aceea din prima repriză pentru Xavi. Cel care îi pasează acum lui Dani Alves. Alves. Din nou Realul se descurcă, blochează încă un atac al catalanilor. Coentrao a fost atent mai devreme. Rugare de la margine pentru Real, nu s-a dat fault. De fiecare dată când interceptează mingea, cei de la Real Madrid încearcă să declanșeze contraatacul. Acea fază, acea reacție pe care o au de fiecare dată cei de la Real Madrid și care i-a făcut celebri, din care s-au marcat foarte multe goluri. Cum primește Xavi, a rămas la pământ Karim Benzema, a spus că nu are nevoie de îngrijiri. Însă Busquets le făcea semn colegilor să dea mingea în afara terenului, văzând că Benzema nu se ridică. Primește acum Messi pentru Xavi, dribbling reușit al lui Xavi, Iniesta până la Teo, balon respins de Pepe
și degajează Sami Khedira. Foarte inteligent a fost Karim Benzema în felul în care l-a depășit pe Mascherano, un duel umăr la umăr pe care l-a câștigat Karim Benzema, avantajat și de înălțime în duelul său cu argentinianul din apărarea Barcelonei. Acum Dani Alves, nu e nimeni însă în careu pentru eventuală centrare, avea o poziție bună de centrare Dani Alves, dar a fost obligat să se oprească pentru că n-avea niciun coleg căruia să-i paseze. Pasa lui Thiago. Dani Alves, centrarea sa este blocată, este corner pentru Barcelona. Să aducă oare o fază fixă la poarta din stânga, un nou gol, vom afla imediat. Deocamdată un fotbalist al Realului are nevoie de îngrijiri din partea medicilor și cred eu pe bună dreptate, pentru că mingea l-a lovit în plină figură, nu l-a lovit în spate așa cum am crezut. A lovit în față mingea pe Coentrao și cred că prea plăcut nu e. Mingea udă, sensibil mai grea din această cauză. Guardiola, deocamdată nicio schimbare. Suntem la jumătatea reprizei a doua și nu e nicio schimbare pe care o fi făcut Guardiola. Iar variante sunt pentru tehnicianul catalan, variante viabile pentru atac, pentru că acolo Barça suferă teribil. Fabregas, Alexis sau Pedro. Sunt gata să pariez că în curând îl vom vedea pe Fabregas pe teren. Nu paria că o să pierde, îl vedem în curând pe Alexis Sanchez. Asta nu înseamnă că nu o să inveți și Fabregas. Exagerează Coentrao. De această dată au dreptate până la urmă fanii Barcelonei. Lovitură de colț, se va relua jocul acum. Lovitură de colț pe care o bate Xavi. Centrarea lui Xavi, îl caută pe Puyol, care n-a intervenit la minge, deși era singur într-o zonă destul de mare de teren. Messi pentru Thiago, Messi deposedat însă de Pepe. Foarte bun meci făcut de Pepe în această seară. Recuperează Iniesta în fața lui Di Maria. Din nou Messi, Thiago. Au încercat să combine la faza precedentă. Mingea ajunge la Xavi. Șutul lui Xavi pe lângă poartă. Și cred că e momentul schimbării. Într-adevăr, este Xavi. Și intră Alexis Sanchez. Iniesta va trece în linia de mijloc alături de Thiago Alcantara. Iar atacul va fi format din Alexis, Messi și Telio. A făcut Xavi un meci grozav, în dreptul său acea ocazie uriașă de egalare din prima repriză, imediat după golul lui Sami Khedira. A intrat Sanchez, cel care aducea egalarea pentru Barcelona în derbiul de pe Bernabeu din campionat, în partida jucată în decembrie, atunci când Barça se impunea cu 3-1 în fața Realului. Coentrao trimite către Mesut Özil, Özil în banda stângă. Am văzut în prima repriză și în banda dreaptă, are multă libertate de mișcare germanul. Puyol trimite către Thiago, Khedira la recuperare, Ronaldo acum într-unul dintre puținele atacuri poziționale ale Realului din repriza secundă, centrează Di Maria pentru Benzema, respinge Carles Puyol, însă a recuperat Realul, șutul lui Xabi Alonso pe lângă poartă. A tras repede Xabi Alonso, s-a grăbit, mingea n-a căzut așa cum trebuie, nu i s-a așezat pe șut, dar era talonat, era atacat Xabi Alonso, supărat Xavi, frustrare mare pentru el. Revedem ultima sa intervenție în această partidă, șutul care n-a prins cadrul porții lui Casillas. Să fi fost pedeapsa pentru faptul că a șutat din afara careului. Messi reușește o preluare foarte bună de această dată. Messi accelerează, mingea ajunge la Iniesta. Rodrigo Tello respinge, Casillas strică un șut al lui Adriano și Alexis Sanchez. Gol! Din nou Alexis Sanchez, ca și în partida din tur de pe Bernabeu. Ce inspirare
combinație pentru Pep Guardiola. Cred că n-au trecut 60 de secunde din momentul în care Alexis Sanchez a apărut pe teren și el a trimis mingea în poartă. A semănat puțin golul acesta cu cel marcat de Real Madrid. Tot o minge bulbuită acolo pe care cei de la Real n-au reușit să scoată. Casillas s-a respins într-o primă fază. Aici se poate vorbi de un faul, dar avantajul lăsat foarte bine de Undiano Malienco. Iată mingea care nu poate fi scoasă. Colosală intervenția însă a lui Casillas în acel moment, la acel șut, prim șut al lui Alexis Sanchez. Și totul a pornit de la o acțiune a lui Messi, e drept, și pasa lui Andres Iniesta a fost una încântătoare, o pasă cu călcâiul. Iniesta, o minge pentru Teo, care ajunge, nu ajunge la balon. Nu uitați, analiza jocului este la Fotbal European imediat după această partidă. Vă așteaptă Bogdan Socol, Ilie Dumitrescu și Bogdan Stelea, dar și jurnalistul Radu Paraschivescu. A degajat Casillas 1-1 și, să zicem, 20 de minute din această partidă pentru Barcelona să încerce golul victoriei, să încerce să marcheze pentru a-și apropia cele 3 puncte sau pentru Real Madrid să facă același lucru. De văzut care va fi strategia Realului, dacă va avea același joc de așteptare trupa lui Mourinho sau va merge și ea peste adversară. Nu e un rezultat rău pentru Real Madrid acest egal. Am convenit încă din debut. Primește Messi la centrul terenului, atacat Messi, pasa către Telio, poziție corectă pentru Telio. Telio a încercat această pasă la rândul său către Messi, dar n-a lovit cu prea multă inspirație. Acum Angel Di Maria. Di Maria, jocul s-a animat vizibil, pasa către Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Gol! Cristiano Ronaldo! 2-1 pentru Real Madrid. Ce reacție de mare echipă a avut Real Madrid, ce contraatac ucigaș al jucătorilor lui José Mourinho, iar Cristiano Ronaldo l-a executat pe Victor Valdés și readuce echipa în avantaj. În două faze a scăpat spre poarta Barcelonei în acest meci, odată a tras paralel cu linia porții, aici însă reușește să speculeze. Eroarea apărută în defensiva Barcelonei, a plecat de lângă Mascherano. Ronaldo, pasa lui Mesut Özil a fost una foarte, foarte bună și reușește să puncteze Ronaldo. Golul cu numărul 42 din acest sezon, este din nou singur în fruntea clasamentului golgheterilor, l-a depășit pe Messi. Calmați-vă, sunt aici, părea să le spună suporterilor madrileni Cristiano Ronaldo, dar și celor ai Barcelonei. Acesta este riscul apărării în 3. Ați văzut ce spațiu a găsit acolo de pasă Mesut Özil și ce culoare a găsit Cristiano Ronaldo. Cu siguranță veți auzi analiza de la Fotbal European după această partidă. Acum Pedro a intrat și el la Barcelona, nu mai are nimic de pierdut. Barcelona pierde acum însă mingea. Thiago Alcantara, a intrat și Granero la Real Madrid. Multe schimbări, revine Alexis Sanchez. Alexis Sanchez ține această minge, pasează către același Telio, pasă un pic cam tare dată de Alexis Sanchez, prinsă de Casillas. Granero se pare că a intrat în locul lui Di Maria. Pepe trimite balonul spre Ronaldo, aflat de această dată în partea stângă, în poziția sa obișnuită, am putea spune. Da, iar Pedro l-a înlocuit pe Adriano, a trecut Puyol în dreapta. Apărarea în 3 a Barcelonei acum formată din Dani Alves, Mascherano și Puyol. Par ușor marcați cei de la Barcelona de golul primit. Faultat aici Alexis Sanchez, jocul lăsat să continue pentru că avantajul a fost pentru Barça. Pasa dată de Mascherano, foarte bună către Telio, ține mingea în joc
Telio, preluare frumoasă a lui Telio față în față cu Arbeloa, n-a găsit însă nicio soluție și nici n-avea vreun coechipier căruia să-i paseze. Messi, nu este driblingul lui Messi în fața lui Xavi Alonso. Și acum Cristiano Ronaldo, faultat acolo, Cristiano Ronaldo, el faultase însă inițial. Și ce a fost acolo? S-a întâmplat ceva acolo. Să vedem, este, cred, cartonaș roșu, dacă am văzut bine, pentru Dani Alves. Cred că este roșu pentru Dani Alves. Nu, Dani Alves se întoarce spre gazon. Iată, încă o dată duelul dintre brazilian și portughez. Realul pleacă pe contraatac, Benzema trimite pentru Mesut Özil în duel cu Puyol. Mesut Özil pentru Benzema către Sami Khedira, al cărui șut este blocat, este corner. Surprinzător au plecat pe contraatac cei de la Real Madrid. Eram atenți la acea reluare, la duelul de mai devreme dintre... Ia să vedem. Din acest super slow motion pare că Dani Alves îl atinge pe Cristiano Ronaldo. Cred că ne-ar ajuta mai tare dacă am vedea faza la viteză normală. E galben pentru Mesut Özil. Pentru trageri de timp se încălzește și Piqué. E posibil să-l vedem pe Gerard Piqué. Va avea nevoie Barcelona de un jucător înalt în ultimele minute. Probabil gândește Guardiola că se vor arunca mingi în față către Piqué. Centrarea lui Mesut Özil încearcă o execuție spectaculoasă. Ronaldo s-a dat însă joc periculos la poartă ca portughezului, ajutat să se ridice chiar de Dani Alves, cu care avusese conflictul ceva mai devreme. Primește Messi, două driblinguri reușite, o pasă, este și cartonaș galben pentru Granero, dacă am văzut bine, și lovitură liberă, da, Granero este fotbalistul avertizat, și lovitură liberă pentru Barça, pentru faultul făcut asupra lui Messi. Suntem în ultimul sfert de oră al confruntării. Realul conduce cu 2-1 pentru Barcelona. Ar putea fi o victorie istorică pentru trupa lui José Mourinho. Și pentru José Mourinho însuși ar putea fi o victorie istorică. De când își dorește lucrul acesta? Să poată bate aici pe Camp Nou. A făcut-o nici cu Chelsea, nici cu Inter, nici cu Real Madrid. Lovitură liberă, bate Messi, ridică această minge Messi către nimeni, Iniesta din nou către Messi, scoate la Telio. Va veni centrarea lui Telio, la bara a doua este Pedro, care nu poate intra în posesia balonului, minge respinsă, va fi corner, intervenție bună a lui Coentrao. Messi pare că s-a trezit în această repriză secundă, parcă ar fi controlat cu o telecomandă de cineva de pe marginea terenului și s-a apăsat pe un buton și s-a trezit la viață. Centrare periculoasă, respinge balonul Benzema. Fault în atac comis de Alexis Sanchez, care a încercat să-l depășească pe Pepe în duel aerian. Greu de depășit Pepe. Iată faza. L-a împins în momentul în care Pepe se înălțase pentru a respinge balonul cu capul. Va degaja Casillas. Trimite mingea către Mesut Özil. Puyol a venit acolo și a gestionat foarte bine situația. Aruncare de la margine pentru Barcelona. S-a vorbit mult înainte acestui joc, cu mult înainte să se dispute, cu multe etape rămase până la El Clasico, despre faptul că Barça are ca și asigurate cele 3 puncte în confruntarea cu Real Madrid, însă Realul dovedește că este o echipă mare, o echipă care a progresat mult față de sezonul precedent. Este aproape de o victorie după foarte multă vreme. Din 2007 n-a mai câștigat aici pe Camp Nou. Fabregas va fi introdus și el dintr-un moment în altul de Pep Guardiola.
Frumos a arătat acest atac al celor de la Real Madrid. Acum stă mai bine pe teren Mascherano, spre deosebire de faza în care Cristiano Ronaldo a marcat. Degajarea lui Valdez, respinge Coentrao, Xavi Alonso și acum Pepe. Pepe duce mingea în bandă, poziție corectă pentru Mesut Özil, însă minge cam tare trimisă de Pepe. Se face schimbarea acum, va intra Fabregas în locul lui Telio. N-aș vrea să fiu răutăcios, dar cred că este o schimbare care putea să fie făcută cu mult mai devreme. Sigur, antrenorii își cunosc mai bine fotbaliștii, însă de aici, din tribună, Teo a apărut o mână moartă în acest joc. Cel puțin în faza de finalizare. El a fost un jucător activ, multe mingi a avut și a câștigat multe poziții acolo. O pasă către Sanchez preia cu mâna. Într-adevăr. Rayo, Malaga, Espanyol și Betis sunt următoarele adversare ale Barcelonei, în vreme ce Real până la finalul campionatului mai are partide cu Sevilla, Bilbao, Granada și Mallorca, însă aproape că nu mai contează să punem în oglindă programul celor două formații, să punem față în față programul celor două formații, în condițiile în care Realul, dacă va câștiga în această seară, va avea 7 puncte în fața Barcelonei. Distanța a fost la un moment dat de 10 puncte, s-a redus la 4 puncte după ce Realul a remizat cu Malaga, Villarreal și Valencia. La un moment dat cei de la Real Madrid visau să câștige campionatul chiar în această partidă. Aici pe Camp Nou. Alexis Sanchez atacat din spate și faultat. Lovitură liberă pentru Real Madrid, pentru FC Barcelona. Departe însă de poarta lui Casillas. Cred că este cel mai slab El Clasico din ultimii ani al Barcelonei. O prestație per total slabă a trupei lui Pep Guardiola. Mai este însă până la finalul jocului. Thiago pasează pentru Alexis. Vine să blocheze Pepe și este contraatac cei de la Real Madrid. Este sprintul lui Coentrao. O pasă pentru Benzema. Așteaptă mingea Ronaldo. Benzema sprintează. Benzema șutează. Prinde Victor Valdez. Egoist Karim Benzema și are dreptate Ronaldo să fie supărat. Contraatac în superioritate numerică al madrilenilor. 4-3 erau la această fază, însă Benzema a preferat să tragă în locul unei pase. Ronaldo era fără marcaj acolo. Minge către Sanchez preia. Alexis Sanchez posedat în cele din urmă de Pepe. Iniesta acum, o pasă neînțeleasă de nimeni a lui Andres Iniesta. A fost și o intervenție întârziată acolo asupra lui Iniesta. A fost intervenția lui Alvaro Arbeloa și a cerut scuze Arbeloa. A bătut palma cu Iniesta. Mascherano acum, foarte puțin până la finalul jocului. Mascherano blocat în momentul pasei de Esteban Granero. Să zicem 10 minute cu prelungiri cu tot din această partidă. Timp pentru Barcelona să încerce să scoată ceva pozitiv. Ar fi chiar și un egal pozitiv în condițiile în care s-a jucat în această partidă. În acest moment, chiar dacă egalul nu ajută deloc pe Barça, tot e ceva mai mult decât o înfrângere. Iniesta va executa cornerul. Vine în ajutorul său Thiago. A bătut foarte scurt Iniesta. Thiago pentru Pedro. Mascherano acum, probabil că va trage de la distanță. Mascherano peste poartă. Și-a asumat acest rol Mascherano. Foarte rare sunt momentele de șut ale jucătorilor Barcelonei. Încă o dată șutul lui Karim Benzema. Se gașează greșit Casillas, însă Arbeloa a fost atent. Mascherano acum. Până la Puyol. Primește Victor Valdez. Fanii încă mai cred în Barcelona. Mai are timp formația lui Pep Guardiola, dar senzația este că
unii dintre jucătorii catalani s-au resemnat la acest scor. A fost mult entuziasm după ce Alexis Sanchez a adus egalarea. Apoi reușita lui Ronaldo i-a blocat pe fotbaliștii lui Guardiola. Din teren se simte mult mai bine și probabil că, așa cum ai spus și tu, e cel mai slab clasic făcut de Barcelona în ultimii ani. Și iar jucătorii sunt primii care își dau seama de lucrul ăsta. Intervenția lui Ramos asupra lui Pedro. Și acum Dani Alves aproape să greșească, frumoasă trecere, frumos detaliu oferit de Dani Alves, greșește însă Fabregas, Cristiano Ronaldo cere Benzema, Ronaldo mai departe, lovitură liberă și cartonaș galben pentru Mascherano. Ronaldo nu i-a pasat lui Benzema era într-o poziție bună, acum a preferat Ronaldo să ia acțiunea pe cont propriu și să obțină acest fault, un fault cinic făcut de Mascherano, care iată ratează prima intervenție, apoi ridică piciorul și îl blochează și îl faultează pe Ronaldo. Ronaldo probabil că nu a pasat pentru că nu uitase ce se întâmplase în urmă cu câteva minute la pătrunderea lui Benzema. Atunci francezul a fost egoist. Ronaldo a marcat un gol esențial în lupta pentru titlu. Să nu uităm, a mai marcat în acest sezon în câteva rânduri împotriva Barcelonei. A înscris și în returul din Supercupă și în turul din Cupa Regelui. Nu mai e acel Cristiano Ronaldo care are interdicție în ceea ce privește golurile. Aici pe Camp Nou, lovitură liberă pentru Real Madrid. Cristiano Ronaldo așteaptă permisiunea lui Undiano Malienco pe marginea terenului pentru a reintra în joc. Trebuie să treacă faza, însă cam așa spune regulamentul. Ar fi bătut el cu siguranță lovitura liberă, cred că de asta îi pare mai rău lui Cristiano Ronaldo. 3 jucători madrileni în careu, centrarea este respinsă destul de rău de Thiago Alcantara și va fi corner. Realul este formația care controlează finalul jocului. De 5 ani n-a mai câștigat Realul pe Camp Nou. Ar fi primul succes al lui Mourinho pe acest stadion, desigur în calitate de adversar, pentru că a fost și el omul Barcelonei timp de 4 sezoane. Centrare pentru Ronaldo, a respins Puyol. Iniesta acum a încercat o pasă rapidă, însă a fost blocat de Granero, care cere acum mingea de la Mesut Özil. Granero simulează centrarea acum, trimite balonul și scoate un nou corner Realul. Inteligent Granero, a mai câștigat câteva secunde. Minutele, secunde care trec acum în favoarea celor de la Real Madrid. Tot Mesut Özil bate cornerul. Sunt 2 jucători care îl marchează strict, nu vedeți dumneavoastră, nu vedeți pe această imagine. 2 jucători care stau Arbeloa și Coentrao fix lângă Messi. Lovitură de cap reușită într-o primă fază de Cristiano Ronaldo. N-a intervenit la fază Mesut Özil pentru că ar fi fost offside. Va intra și Callejon la Real. Este momentul în care se produce schimbarea la Real. Iese Mesut Özil, intră Callejon. Callejon, un produs al Academiei Realului, însă a evoluat pentru prima formație a Galacticilor abia după ce a strălucit la Espanyol. De acolo a fost adus în vara anului trecut. Primește balonul Mascherano. O diagonală a argentinianului foarte precisă către Alexis Sanchez. Coentrao respinge. A făcut un meci bun Coentrao. Le-a răspuns în acest fel criticilor. Acum Pedro, centrarea lui Pedro pentru Fabregas. Mingea trece prin fața porții lui Casillas. Destul de târziu a intrat totuși Pedro. A fost un sezon mai degrabă rău pentru atacantul Barcelonei, atacant determinant în campionatele trecute, în trofeele câștigate de Barça. Vedem imaginea bucuriei lui Cristiano Ronaldo. Are ceva talent actoricești portughezul, știa el că este filmat. Iar reacția publicului e frumoasă.
în acest moment. Eșecul se apropie, dar fanii Barcelonei sunt alături de jucătorii alături de care, lângă care au trăit momente foarte frumoase de-a lungul anilor. Dani Alves către Victor Valdés. Prelungirea lui Alexis. Balonul ajunge la Puyol. Busquets către Thiago. Messi acum. Messi la centrul terenului. L-a driblat pe Granero, dar nu i-a folosit la nimic acest lucru Thiago. Dani Alves. 4 minute de prelungire sunt pentru această repriză secundă. Thiago spre Alexis, Messi până la Fabregas. Fabregas îi trimite lui Alexis Sanchez. Alexis Sanchez, centrare pentru Messi. Balonul a fost respins de Sergio Ramos și este corner pentru Barcelona, una dintre ultimele șanse de egalare pentru formația lui Pep Guardiola. Mult mai activ Pedro de la intrarea sa pe teren. El e un jucător foarte dinamic, bate Fabregas. Nimeni nu reușește să atingă această minge mai mult decât atât. Se dă faul în atac comis de Puyol asupra lui Sergio Ramos, care rămâne întins la pământ. Se ridică până la urmă apărătorul celor de la Real Madrid. Va face și Mourinho ultima schimbare. Higuaín va fi introdus, probabil în locul lui Benzema. Ar fi schimbarea logică. De multe ori am văzut schimbarea inversă. Interesant moment. Mourinho cred că îi cerea lui Casillas să repună mai repede balonul în joc. A fost un faul făcut de Ronaldo asupra lui Dani Alves. Săritură. Faultul făcut de Cristiano Ronaldo. Acum se face schimbarea. Nici acum nu se face schimbarea. N-a văzut un Diano Malienco faptul că se arată schimbare de la margine. Pierde Puyol. Pasa dată de Callejon către Granero. Granero e în interiorul careului. Granero se oprește. Se descurcă jucătorul lui Real Madrid, Arbeloa faultat de Iniesta și încă alte secunde câștigate de cei de la Real Madrid, care sunt extrem de aproape de un succes care va schimba puțin rolurile în fotbalul spaniol, va schimba polii de putere. Real Madrid în proporție de 95% este campioană în acest moment. Iar dacă Barcelona va câștiga finala Cupei Regelui cu Bilbao, care va fi în direct la DigiSport 1 luna mai, atunci vom avea o supercupă, o dublă manșă între trupa lui Mourinho și cea lui Guardiola. Este Benzema, în locul său intră Higuaín, așa cum intuiam puțin mai devreme. Benzema s-a zbătut mult, a făcut multe lucruri utile pentru Real, care s-a apărat excelent în această partidă. Ronaldo va executa lovitura liberă și ne aducem aminte ce gol a marcat contra lui Atletico și de reușita lui din partida cu Osasuna din deplasare. Cu Osasuna înscris din lovitură liberă după foarte multă vreme. A fost prima reușită practic din lovitură liberă din acest sezon. Ronaldo peste poartă. Zidul era pe la 6 metri oricum în momentul execuției. Pierd cei de la Barcelona această minge. Mascherano, este centrarea în fața porții. Ce ocazie! Ocazia de 3-1 este ratată de Callejon la 2 metri de poartă. Ronaldo cred că a fost până la urmă, dar nu mai contează pentru că se menține avantajul Realului. Probabil s-ar putea să fie ultima fază acestei partide, ultima șansă pentru cei de la Barcelona. Thiago va fi cel care va executa, nu îl lasă pe Mascherano, va fi o centrare. Puyol așteaptă acolo, mingea se duce însă spre Pedro, a sărit acolo Puyol și este final de partidă. Realul câștigă după 5 ani pe Camp Nou și este ca și campioană în Primera División. Sărbătoresc madrilenii, au 7 puncte avans acum față de Barcelona
cu 4 meciuri înainte de finalul campionatului. Barça nu mai pierduse de 54 de meciuri pe propria arenă din septembrie 2010 de la cel 0-2 cu Hercules Alicante. Realul dă lovitura, Barça câștigase cu 3-1 în tur pe Bernabeu. Acum catalanii sunt cei care simt gustul amar al eșecului. Este un moment istoric, să spunem, este un moment de cotitură în fotbalul spaniol. Real Madrid este clubul care conduce în acest moment fotbalul în Spania, este clubul la modă, este clubul la putere. Real Madrid primește aplauze pe Camp Nou din partea suporterilor, anumitor suporteri ai Barcelonei. Își salută proprii fani, plasați undeva strategic foarte, foarte sus, pe ultimul inel al stadionului Camp Nou. Victorie a celor de la Real Madrid. Toate analizele, toate detaliile, toate concluziile acestei partide imediat la Fotbal European. Acolo veți afla, veți înțelege de ce Real Madrid a câștigat această partidă, de ce Barcelona, în ciuda dominării sale, nu a reușit să trimită mingea în poartă și de ce pe parcursul acestui campionat Real Madrid a fost echipa mai bună. Iar marți seară ne vom întâlni la Fotbal European pentru analiza la rece a acestui episod, nou episod din El Clasico. Bogdan Stelea, Ilie Dumitrescu, Radu Paraschivescu și Bogdan Sokol vă așteaptă la Fotbal European. Andrei Niculescu și George Dobre, vă mulțumesc pentru atenția cu care ne-ați urmărit. Vă așteaptă multe alte partide de top în direct pe canalele DigiSport și nu uitați, din sezonul viitor avem și Liga Campionilor. Toate cele bune, la revedere!